Salutare tuturor, bine ați venit pe canalul meu. Eu acum sunt pe drum pe undeva. Da, nu uitați să dați un mare like și un subscribe ca să strângem măcar 70-60 de abonați. Vă rog eu din suflet să vă abonați și la best friend-ul meu. Nu uitați să dați un mare like și un subscribe, asta am zis de ori. Da, acum o să încercăm așa ceva, să vă arăt și vouă. Asta, să încercăm. Sunt din altă țară, sunt din Austria. N-am fost în Austria, mi-a dus mătușa mea. Hai să le încercăm. Mamă, uitați-vă și voi cum arată. Ia să gustăm cu mâini. Nu putem gusta. Hai mă, pune Marius, n-ai dat like. Mariana, nu te mai ascunde acolo, te văd. Ok, hai să începem. Hai mă, Andrei, dai like la best friend-ul meu. Așa, bun. Și uitați, acum putem, presupun, cred. Da, putem. Pentru că ați dat like toată lumea și efectiv toți. Hai, 3, 2, 1 și... Stai că pun aici, pe centură aici, așa. Acum, practic, cablul ăsta vine de la telefon și telefonul e pe aici. Alex, da, n-ați auzit nimic, stai să fac așa. Bun. Am încercat alea, sunt foarte delicioase. Adică uitați-vă și voi un pic. Așa sunt. Sunt din Austria și da. Să vă zic. Dacă vreți să facem partea a doua. Că și am mă întreabă. Dacă vreți să facem partea a doua. Să fim, dai un pic apa. Ce vrei? Că n-am ce să... Dacă vreți să facem partea a doua cu alte lucruri, dați un like. Pa!